Spre sfârșit de toamnă, esența puternică a pădurii de stejar face ca frunzele să ruginească ceva mai târziu. Dar în sfârșit, acest moment este aici. Pădurea devine un peisaj preluat din bazme. Este momentul din an când trupul și sufletul meu se află doar sub ploaia de culori a stejarilor bătrâni. Dar această liniște este temporară, deoarece acesta este ultimul moment al anului când natura ne zâmbește, când ne oferă tot ce este mai frumos înainte ca somnul lung să o cuprindă. A trecut ceva timp de când pasiunea mea a luat amploare, iar unele schimbări din viața mea nu mi-au permis să fiu aproape de aceste locuri dragi mie în perioada de toamnă. Oriunde aș fi fost plecat, gândul mi-a rămas aici. Dar acest an va fi diferit. Mă voi bucura din plin de pădurea ruginiei alături de voi. Odată cu sfârșitul toamnei, iarna își lasă amprenta asupra viețuitoarelor. Iar acum este momentul potrivit pentru a crea un habitat în locul meu favorit. Pentru mine, satisfacția de a poza o viețuitoare este mult mai mare atunci când se întâmplă în acest loc. De când m-am apucat de fotografie, întotdeauna m-a atras să pozez aceste păsări, gaițele. Și îmi dau seama că am greșit foarte mult în modul de a aborda situația, din cauza faptului că eu încercam să-mi atrag subiectele prin sunete. Este un lucru destul de greșit, în primul rând, pentru ele, fiindcă le agită foarte, foarte mult. A fost o tehnică de început, o tehnică care cred că oricine ar testa-o. Nu vă recomand această tehnică. Tocmai de aceea încerc să schimb modul de abordare și de data asta vom încerca să găsim un pattern al orelor în care ele vin și mănâncă. Și cum vom face asta? Am amplasat o cameră de vânătoare care ne indică data și ora în care aceasta se declanșează și aici pe platformă le-am lăsat tot ce iubesc ele mai mult, adică aceste arahide, și acum tot ce ne rămâne de făcut este pur și simplu să așteptăm să vedem dacă reușim să le atragem în acest loc, iar dacă reușim, ne trebuie vreo 2 sau 3 zile în care ele să vină constant la anumite ore ca să ne dăm seama dacă acela este un pattern al orelor în care ele mănâncă sau pur și simplu e o întâmplare. Acum tot ce ne trebuie este puțin noroc să le vadă aici.
După atâtea zile de așteptare, camera de vânătoare în sfârșit reușește să capteze imagini cu o gaiță venită la ora dimineții să mănânce. Mă simt extraordinar. Cu gândul că aceste păsări știu de acest loc, tot ce sper acum este să se mai întoarcă și să nu fi fost doar o întâmplare. În sfârșit, după atâtea încercări, am reușit să găsesc un pattern al orelor în care ele mănâncă. Este vorba de ora 7 dimineața, între 7:30 dimineața și 9. Cam acestea sunt orele în care ele au venit pe platformă și în preajmă. Așa că pot să încerc amplasarea plasei de vânătoare undeva aici, iar de acolo este perfect, fiindcă sunt fix în fața platformei. Nu pot să cred că în momentul de față am descoperit acest lucru. După o perioadă destul de lungă până am reușit să identific, mi-am dat seama că fix pe poteca aceasta s-a plimbat un european badger, adică un bursuc. Nu pot să cred. Cumva camera de vânătoare a reușit să se declanșeze în timpul nopții când el a trecut peste acea potecă. Problema este că infraroșul a luat ceea ce avea în focus, adică strict platforma, se vede foarte ușor în fundal acolo, abia mi-am dat seama să-l identific ce este, dar mă bucur cel puțin că știu că sunt aici. Sunt niște ființe atât de interesante și modul lor de a gestiona viața este foarte interesant. În primul rând, ei își creează o vizuină undeva la aproximativ 2 metri în adâncime, iar în acea vizuină au 3 camere specifice. Una este pentru hibernat și pentru odihnă în primul rând, una este pentru depozitat, iar una este pentru materialele fecale pe care le lasă în urma lui. Este fascinant faptul că el adună până la 50 de kilograme de știuleți anual. Această disciplină a lor le aduce totodată și mania pentru curățenie și ceea ce știu despre este că dacă o vulpe reușește să pătrundă cumva în adăpostul lor, când ei nu sunt prezenți acolo, bineînțeles, că dacă nu ar fi un duel pe cinste, el își va părăsi vizuina. Așa că, știind că este aici, pot să încerc să-l ademenesc. M-am gândit să fac acest lucru în felul următor. Voi lua camera de vânătoare de aici și o voi amplasa pe acest copac, iar undeva aici voi încerca să-i pun câțiva știuleți de porumb. Să vedem dacă vom reuși să-l mai prindem pe aici, prin zonă, fiindcă a fost o întâmplare foarte frumoasă. Întâmplarea târzie mă dezamăgește.
Borsucul, în această perioadă, se pregătește de hibernare, iar plimbările lui vor fi foarte rare, poate chiar inexistente. Dar acest lucru nu va fi o înfrângere pentru mine, ci o nouă provocare pentru anul viitor. Cu toate acestea, sfârșitul culorilor mi-a bucurat sufletul și sper că l-a bucurat și pe al vostru. Până data viitoare, vă las numai cu gânduri bune. Vă mulțumesc!